Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou scooter vlog de pe acest canal de YouTube. Dragi prieteni, astăzi mergem și noi să dăm o tură cu scooterul. E seară, cam pe acolo, stați un pic, aia este casa mea, exact aia și cu aia mai încolo. Deci alea două de acolo sunt căsuțele mele. Iar acum vom pune telefonul și vom pleca foarte frumos să dăm și noi o tură cu scuterul. E o tură de seară, asta niciodată n-am mai fost așa. Stai să prindem becurile, să prindem și noi farul. Ok, să las telefonul mai jos un pic. Ok, asta seară mergem să dăm o tură, totul frumos, prin Desa, pentru că fiind seară nu avem pe unde să plecăm cum ar veni. Bă, ideea e că se transformă vremea asta în vară foarte mult. Adică gândiți-vă că acum 3 săptămâni a fost, adică era zăpadă și erau minus 10 grade, exact atunci când filmam. Iar acum sunt, cred că sunt 17 grade la momentul actual. Eu sunt îmbrăcat, cum ați văzut, în geaca și așa, pentru că se face curent. Pe scuter nu vreau să mă trag curentul și să pățesc cine știe ce. Pe aici, pe strada asta, ba da, am mai fost. Am mai fost în videoclipul cu Raul și, nu știu, Carina, oricum nu contează. Dar ideea e că ne-am mai plimbat atunci când am tras eu cadrele faine pe aici. Dragii mei, nu uitați, dacă vă place, bineînțeles, ceea ce fac și vreți să continui cu scooter vlog și așa. Bineînțeles, nu o să fac în continuu treaba asta, adică o să mai fac, da, scooter vlog destul de mult. Dar până atunci nu uitați, bineînțeles, să rupeți butonul de like, să dați și voi acolo, bineînțeles, un subscribe, nu uitați, ne ajută foarte, foarte mult. Să creștem și noi acolo în abonați, cât de cât. Ok, n-am ăsta strâns cum trebuie și tremură telefonul ăsta într-un hal, bă. Bă, fratele meu, într-un hal tremură. Dar o să încerc să-l mai strâng asta, să mă opresc un pic să-l strâng, că se slăbește. Sincer, nu știu eu care e motivul, dar ideea e că e slab și îl văd eu că sare. Acum, na, telefonul are și el stabilizări și chestii de astea. Sper să nu fie nereguli. Ia uitați că de într-o parte stă. Ok. Da, prevăd, adică telefonul sare în sus acum ca toți draci pe aici. Dar pe cameră nu e chiar așa. Bă, da, sincer, acum mergând așa pe scooter, se simte puțin răcoare, dar nu mult. Și acum gândiți-vă că merg doar cu 11-12 la oră, da, dacă o să merg mai tare. Ok, stai că aici e o groapă, opa. Frumos. Facem și noi dreapta. Pe strada asta am mai fost, am mai filmat, doar că nu era asfalt, din câte mi-aduc eu aminte. Cam așa ceva e. Dar asta e, o să mărim și noi pasul, să mergem și noi mai tare puțin. Bă, sper să mă auziți. Vântul n-ar trebui să se mai audă așa de tare, dar să zicem că e în regulă. O să luăm așa frumos pe aici. Ne plimbăm și noi prin Desa ca tot omul. Toate că puteam să o țin drept pe asfalt, doar că iau așa ca să ne mai plimbăm și pe străduțele astea neasfaltate.
da, bă, sincer, azi de dimineață eu am făcut short în tricou. Eram foarte frumos în tricou și așa, dar uite că acum s-a făcut mai răcoare. Motivul, nu mă întrebați. S-a răcit brusc așa de când eram la școală, nu știu, început să se facă ce în ce mai răcoare. Și chiar e destul de răcoare. Da, noi nu murim de frig, nu avem probleme. Bun, iar acum iarăși pe la asfalt, chestia asta e o plimbare așa în zigzag, pot spune, pentru că am venit așa, după aia ne-am întors, am luat-o pe străduța aia, pe aici, vă dați voi seama. Acum ieșim din nou la asfalt pe unde eram trecut de mult, în mod normal. Dar mai dăm și noi o tură una alta, avem bateria de 32 încărcată full de tot. Exact acum am tras-o la încărcat, că am fost la școală cu bateria de 13 amperi. Dacă nu știați, eu cu ăsta mă duc la școală. Uite ce liniștit e. Băi, cred că cele mai liniștite serii. Și astea, gândiți-vă voi că nu sunt încă seriile alea de vară. Dar uitați cât de liniștitoare sunt. Sincer, să mă ridic așa în picioare și ia uitați cum e. Cum e de liniștit. Dar acum mai stăm și noi jos. Foarte liniștit, mai ales așa mai trece câte o mașină de asta. Ia hai mă să-l călcăm un pic pe coadă, că prea nu știu, prea îmi vine așa să-i dau. Am în vedere că da, am început și o să merg mai tare puțin. Așa, puțin mai tare, nu foarte rău, că mie mi-e fric și plus de asta nu stă bluga pe cap. Pentru că am avut un șnur la ea și am dat jos, l-am în buzunar. Și nu pot să-l pun. Mamă, dar cum se vede ăsta, cum zice mă? Cum se vede... Cum se văd luminile mele, cum se vede farul pe video. Mă uit și eu în telefon la momentul actual. Dacă ați fi în fața mea să mă vedeți cum. Dar în orice caz, mă uit și eu și chiar se văd așa, nu știu, în alt fel față de cum se văd în viața reală. Probabil de la ultra-wide-ul ăsta. Care e perfect filmat în comparație cu 1X, care este pur și simplu nu-mi încape tot în ecran și mă enervează, cum era la Redmi. La bine, la Redmi era așa că așa era și atât. Adică, na. Redmi-ul avea 4X zoom maxim, ăsta are 10X efectiv. Telefonul ăsta sau cred că 12 sau 10, ceva de genul, dar știu că are mult mai mult. A, da, apropo că tot a venit vorba, kilometri la scooter nu vi-am arătat, dar urmează să ne oprim la ieșire, interesant mergem până la ieșire. Suntem în centru, mă, la grădiniță, ce este grădinița și în față este sensul giratoriu, monumentul DSI și așa mai departe, biserica în partea dreaptă, facem și noi o cruce, facem cu dreapta cu
stânga. Cu stânga e în regulă. Ok, să o luăm drept. Toate bune, mă! La ce bate vântul. Încerc eu să protejez așa cât de cât telefonul ăsta de vânt, dar aia încercăm măcar. Dar în orice caz, că uite, chiar acum mi-am adus aminte, urmează să ne cumpărăm și lavarieră. Curând, dar urmează. Așa pe aici. Doamne, ce ud e asfaltul. Bucata aia acolo, dar era ud rău. Nu știu unde venea apa, că nu părea să vină de nicăieri. Părea așa, pur și simplu, vărsată în asfalt acolo. Mai vrem și noi cu mașini de sa. Ok, tragem și noi frumos pe stânga, aici, că așa este. Noi suntem pe Anglia, noi tragem pe stânga, nu pe dreapta, de fapt ne dăm așa aici. Ok, și ieșim din nou. Bun, dacă nu e nicio mașină, nu vine nimic, dăm tare. În orice caz, bă, da, s-a lăsat răcoare. Se face întuneric, rău de tot și s-a lăsat răcoare rău de tot. Deci e răcoare. Cauza nu știu, pur și simplu așa a început să bată vântul dintr-o dată, eram la școală și nu știu, a dispărut soarele, dar a reapărut acum pe seară. Uitați și voi, nu putea stea un pic în spatele meu, a decis să mă depășească exact la speed bump. Aia e. Și voi ce ud e. Mai bine acum s-a mai dus, că am mai calcat mașina în alta, dar... Mamă, ce fain e. Seara așa, totul liniștit. Bă, chiar e fain, sincer, chiar îmi place să mă prind și
cred că o să apară scooter vloguri mult mai des pe seară. Bineînțeles, acum o să filmez pe fiecare seară, adică nu pe fiecare seară, o să filmez, cred că de 4 ori pe săptămână, o să filmez joia, vinerea, sâmbătă și duminica. Astăzi seara e joi. Da, aseară când am filmat videoclipul, era joi. Acum e dimineața, vineri dimineață, eu editez videoclipul și mă uit aici la tine, care și tu te uiți la mine și ne uităm amândoi unul la altul, că stai pur și simplu așa și nu dai like și subscribe. Și nici măcar share acolo, dacă nu dai tu să dea alții. Hai, repede, like, subscribe acolo și share, să vadă și alții. Și vizionare plăcută, dacă nu dai ne supărăm rău de tot. Virăm noi la dreapta, pentru că pe străduțele astea n-am fost așa, adică pe strada asta nu am aminte să fi fost vreodată în viața mea. Ok, pe aici trebuie să mergem extrem de încet, că sunt niște pietroaie. Dar așa ușor, ușor reușim noi. Bă, dar pe unde o luai, mă, frate? Stați un pic că trebuie să întorc. Nu o luai bine, eu o luai drept în față și trebuie să fac la stânga, dar acum fac la dreapta. Uitai. Aia e, ce să fac? Toată lumea greșește. Așa ușor mergem și noi, ce să facem? Ok, mai în față e centru, e la 2 pași. Ușor. Că e grele. Sunt gropi, sunt foarte multe gropi aici. Deci, aparent trebuia să fac stânga, dar nu am mai întorc, că nu pot să merg deloc. Băi, ce nebun mai filmează ca mine noaptea prin des, seara așa. Plimbarăm efectiv, nu știu dacă, adică nu opri scooter deloc, ne plimbarăm 5 km de când începe filmarea.
Doamne, ce gropi. Dar e bine că ieșim din nou la... Adică ieșim din nou la asfalt în față, care facem din nou dreaptă și ne întoarcem exact pe unde am venit. Înțelegeți? Ok, haideți că am ieșit la asfalt. S-au oprit și luminile în desa. Frumos, frumos. De lumina aia în spatele nostru, că e tot un scooter ceva, dar are faza lungă, că nu poate să meargă efectiv. Doamne, m-am speriat. În fine, m-am speriat rău. Așa, măcar pe aici e lumină. E tare. Nu pun frână, nu pun absolut nimic. Adevărul e că pun, dar știi că pe aici nu trec mașini deloc. Nu mai pun. Trece un câine în stradă. Trebuie făcut aici o trecere de pietoni eventual. Stânga și noi, frumos. Iar acum iar încep gropile. Wow! Se aude, mă, frate? Ce se aude, mai năicuță?
Sau nu, stai. Stai să iau așa pe aici. Mai lejer. Și o să tragem efectiv aici. Bun, sau să tragem mai încoace ca să stea scuterul pe cric. Ok. Perfect, așa. Așa că scot și eu telefonul. Ok. Să mai dăm și noi așa să fie frumos. Ia uitați. E fain arată. Dragi prieteni, cam atât a fost și cu acest scooter vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați bineînțeles să rupeți butonul de like, să dați și voi acolo bineînțeles un subscribe. Ia uitați și scooterul care e. Eu am fost Fabian și asta, stați un pic. Să vă arăt că nu v-am... Stați un pic. Stați să opresc scuterul, să vă arăt și vouă cam câți kilometri am. Ok. 3517 km. Kilometri făcuți de mine, real, nu sunt dați înapoi. Sau dați înainte. Deci da, ăsta e scuterul, ia uitați. Eu am fost Fabian și... Pa, bă!